Ai iubit vreodată pe cineva, dar în interiorul tău ceva continua să spună: nu știu dacă acesta este locul meu. Poate relația pare bună din exterior. Poate există atracție, poate există amintiri, poate chiar există iubire. Dar uneori, în liniște, simți că sufletul tău nu se poate odihni. Și atunci începi să cauți semnele universului în relații. Sincronicități, coincidențe, intuiție, visuri, numere repetate, întâlniri care par destinate. Dar ascultă până la final, pentru că cel mai important semn nu este cel pe care îl vezi în exterior, este cel pe care îl simți în cine devii atunci când ești lângă acel om. În acest video vei descoperi 5 semne care te pot ajuta să înțelegi dacă relația ta este aliniată cu valorile, pacea și evoluția ta interioară. Iar al 5-lea este cel mai important. O relație aliniată nu îți cere să îți ascunzi lumina. Nu trebuie să vorbești mai puțin ca să nu îl deranjezi pe celălalt. Nu trebuie să renunți la visurile tale pentru ca partenerul să se simtă în siguranță. Nu trebuie să devii o versiune mai mică a ta pentru a păstra pacea. Întreabă-te: pot fi eu însumi în această relație? Dacă răspunsul este nu, nu ignora asta. Pentru că iubirea nu ar trebui să te oblige să dispari. Poți încerca să justifici o relație luni sau ani, dar corpul tău reacționează. Simți tensiune înainte să vă vedeți. Ai stomacul strâns. Nu dormi bine după anumite conversații. Te simți mereu în alertă. Sau, dimpotrivă, lângă acel om respiri mai ușor. Nu trebuie să interpretezi orice emoție drept semn cosmic. Dar corpul tău îți oferă informație. Îți spune dacă trăiești în siguranță, tensiune, frică sau liniște. Și uneori acesta este un mesaj mai important decât orice număr repetat. O relație profundă nu înseamnă că totul este ușor. Uneori există conflicte, diferențe, momente dificile. Dar există o diferență între o relație care te provoacă să crești și una care te distruge încet. Întreabă-te: sunt mai conștient, mai matur și mai autentic de când sunt cu această persoană? Sau sunt mai nesigur, mai obosit și mai confuz? Uneori spunem: este o conexiune karmică. Este sufletul meu pereche. Universul ne-a adus împreună. Dar o etichetă spirituală nu transformă o relație nesănătoasă într-una bună. Adevărata aliniere spirituală nu se măsoară prin intensitate, se măsoară prin ceea ce relația construiește în voi. Ascultă bine. Nu este iubire dacă doar tu repari, doar tu explici, doar tu ierți, doar tu aștepți, doar tu înțelegi. O relație aliniată are mișcare în ambele direcții. Ambii oameni încearcă. Ambii ascultă. Ambii își asumă greșelile. Ambii cresc. Dacă tu porți întreaga relație pe umeri, poate că problema nu este că universul îți testează iubirea. Poate că relația pur și simplu nu este reciprocă. Și dacă acest mesaj te face să te gândești la relația ta, scrie în comentarii: aleg iubirea care nu mă face să mă pierd. Nu o scrie mecanic. Oprește-te o secundă, respiră. Și dacă simți că această frază spune ceva adevărat despre etapa în care te afli, scrie-o ca pe o promisiune pentru tine. Dacă astfel de mesaje te ajută să vezi mai clar, lasă un like și abonează-te. Pe canal continuăm să vorbim despre spiritualitate, relații, intuiție, semnele universului, trezire spirituală și vindecare interioară. Și după acest video, intră și la celelalte materiale. Poate următorul răspuns de care ai nevoie este deja acolo. Acesta este cel mai important. Mulți confundă intensitatea cu iubirea. Gelozie, despărțiri, împăcări, mesaje la miezul nopții, frica de a pierde persoana. Totul pare atât de puternic încât spui: trebuie să fie destin. Dar uneori nu este destin. Este atașament. Este frică. Este o rană veche care recunoaște o altă rană. O relație aliniată nu trebuie să fie plictisitoare, dar în profunzime există pace. Poți respira. Nu trebuie să ghicești în fiecare zi dacă ești iubit. Nu trebuie să trăiești permanent în nesiguranță. Poți avea încredere. Poți comunica. Poți fi vulnerabil fără să simți că vulnerabilitatea ta va fi folosită împotriva ta. Și poate că acesta este adevăratul semn. Nu fluturii. Nu numerele. Nu coincidențele. Pacea. Pentru că sufletul nu are nevoie doar de intensitate.
Are nevoie de siguranță. Are nevoie de adevăr. Are nevoie de un spațiu în care poate crește. În unele tradiții de spiritualitate, oamenii numesc anumite întâlniri sincronizări sau conexiuni de suflet. Poate fi o metaforă frumoasă, dar nu lăsa niciodată limbajul spiritual să te convingă să rămâi într-o relație care te rănește, te controlează sau te face să te abandonezi. Întrebarea finală nu este "Universul ne vrea împreună?" Întrebarea este "Cine devin eu în această relație? Mai liber? Mai sincer? Mai liniștit? Mai curajos? Mai apropiat de valorile mele? Sau mai mic? Mai confuz? Mai speriat? Mai departe de mine?" Poate că răspunsul este deja acolo. Și înainte să pleci, amintește-ți. O relație aliniată nu te obligă să alegi între iubire și tine. Nu trebuie să te pierzi ca să demonstrezi că iubești. Și ceea ce este cu adevărat pentru tine, nu ar trebui să-ți ceară să-ți trădezi sufletul. Dacă acest video a deschis o întrebare în tine, continuă cu următorul video de pe canal. Poate că semnul pe care îl căutai nu este în afara ta. Poate că este claritatea pe care începi să o simți chiar acum.